Bine v-am găsit! Astăzi voi face compot de prune și piersici împreună. O să fac o cantitate mică pentru că mai am de anul trecut destul de mult compot. Am aici un compot de prune. De obicei eu le fac fără apă, compoturile ies mai concentrate și până anul trecut puneam o lingură de zahăr. Puneam prunele crude până la gâtul borcanului, o lingură de zahăr, închideam borcanul și îl sterilizam. Anul acesta vreau să fac puțin altfel. Pun prunele tăiate și luat sâmburii, le pun cu partea tăiată în jos și le așez pe fundul unei cratițe de ceramică. Piersicile le-am tăiat în patru și le așez peste prune. Deci nu le mai pun în borcane crude pentru că ocupă loc destul de mult și după ce stau la temperatură li se micșorează destul de mult volumul, iar atunci borcanul rămâne o parte gol. Deci așez piersicile peste prune și după ce termin de așezat, voi acoperi cu capacul și le voi pune pe flacăra mică a aragazului peste care aplic o sită. Astfel temperatura se va repartiza uniform și va fi mai mică. Cantitățile le faceți în funcție de cât de mult doriți să faceți. Eu acum fac doar demonstrativ, pentru că v-am spus mai am compot din multe fructe. Așez capacul și voi duce cratița pe flacără și o urmăresc. Și în momentul când fructele sunt aproape acoperite cu lichid, atunci o să le pun în borcane. Au trecut vreo 3 ore și vedeți ce mult suc a ieșit. Acum am să pun fructele în borcane. Pentru început pun fructele fără suc. Pun amestecat și prune și piersici. Am să pun din suc în fiecare borcan. După ce am repartizat și sucul rămas în cele 4 borcane, am să pun un ingredient de care mi-amintesc din perioada copilăriei, că se folosea mult la deserturi, la compoturi, la dulceață chiar, la bătut albușul, la clătite. Este vorba de rom. Am să pun câte 2 linguri de rom în borcanul mare. Și câte una în borcanul mic. Romul va da o aromă deosebită compotului. Deci compotul este fără zahăr, fără apă și este foarte bun de folosit în special la prăjiturile cu pandișpan și frișcă. Merge nemaipomenit. Am
să pun pentru conservare câte 2 frunze de vișin în borcanul mare. Și câte o frunză în borcanul mic. Și acum voi închide borcanele. Am pus borcanele într-o oală cu șervețel de hârtie la fundul oalei și adaug apă până aproape de gâtul borcanelor. Și voi pune oala la fiert pentru o oră la foc foarte mic. Din momentul în care începe să fiarbă, las o oră pe flacăra mică, peste care am aplicat tosită. Am scos borcanele de la sterilizare. Se vede, au sucul până sus. Este fără apă deloc, fără zahăr. Sunt foarte bune de consumat și așa, dar la prăjituri, dacă se face un pandișpan, se însiropează cu siropul de aici și se folosește frișcă și fructele de la compot. Iese un desert nemaipomenit de gustos și aromat. Acum le pun până mâine acoperite cu un prosop gros și după aceea le depozitez în cămară. Stau foarte bine și acum am compoturi de anul trecut și încă nu s-au alterat. Vă sugerez să încercați acest tip de compot, mai ales pentru persoanele care nu au voie să consume zahăr, dar și pentru ceilalți, pentru că este mult mai sănătos așa. Vă doresc numai bine!